Salut, prieteni! E timpul pentru o super aventură cu plante. E timpul pentru întrebări. Ce este o plantă? O plantă este o ființă vie. Crește în pământ, bea apă și iubește lumina soarelui. Unde se ține o plantă de pământ? Rădăcinile. Rădăcinile sunt ca niște mânuțe mici care prind pământul. Ele sorb apă și minerale și țin planta stabilă, fără clătinare. Icher este partea lungă care susține totul? Tulpina. Tulpina este liftul plantei. Ea transportă apa de la rădăcini până sus la frunze și flori și este un stâlp de susținere super puternic. Ce fac frunzele? Frunzele sunt bucătăriile plantei. Lumină solară, aer și apă. Frunzele fac mâncare pentru plantă. Trucul ăsta cu soarele care face mâncare se numește fotosinteză. Un cuvânt mare, o treabă simplă, să facă gustări pentru plantă. De ce unele plante au flori? Florile sunt organizatoarele colorate de petreceri. Ele fac polen și atrag ajutoare, albinele, fluturii. Florile ajută plantele să facă semințe, noi plante bebeluși. Dar fructele? Fructele sunt protectoarele semințelor. Merele, roșiile și dovlecii le țin în siguranță până când e timpul să călătorească și să crească. Și semințele? Semințele sunt mici pachete de plante. Cu pământ, apă, aer și lumină solară, o nouă plantă răsare. Rădăcini, prind și beau. Tulpină ridică și transportă. Frunze fac mâncare. Floare face semințe. Fruct protejează semințele. Semințe încep plante noi. Test rapid. Ce parte bea apă? Rădăcinile. Ce parte face mâncare? Frunzele. Ce parte protejează semințele? Fructul. E timpul pentru detectiv de plante. Mulțumesc că ai învățat cu mine. Acum du-te și găsește rădăcini, tulpini, frunze, flori, fructe și semințe. Pa, pa!